2021, au fost acum 4 ani. Wow! Și da, astăzi este un joc care, dacă nu știți, este vorba despre despre 2021, cum a fost vibe-ul iarna. Sincer, personal, nu prea mi-a plăcut 2021, a fost așa un an cam plictic, nu prea mi-a plăcut foarte mult. Personal, nu prea mi-a plăcut așa de mult, dar pentru alți oameni este un an destul de memorabil. Păi dacă vă dați seama că 2021 a fost acum 4 ani, wow! Ce memorabil. Și da, este un joc despre acest subiect și da, acum vreau să vă arăt un mini desen care o să vă apară acum în ecran. Știu că poate pentru unii o să ziceți că bă, desenul e urât, efectiv e făcut în grăbeală, e făcut de un copil de vreo 13-14 ani, dar sincer, desenul e un desen memorabil. De ce? Pentru că efectiv este dintr-o perioadă care aveam 300 și ceva de abonați și este un memorabil pentru că aveam foarte mult hate de atunci și de asta. Acea perioadă a fost destul de umplă din hate. Și da, însă memorabilitatea asta, bă, jocul ăsta nu prea e așa de optimizat pentru telefon. Deci efectiv fix când filmez eu, atunci are graficile astea proaste. Și asta era vibe-ul în 2021. Among Us, deci continuarea Among Us era la modă. Mamă, când era Security Breach când s-a lansat. Da. Ce cu ăștia? Sunt YouTuber, da? De fapt, sunt ruși, da? De unde? Ce chestii? Mamă, sau jucările astea. Vai, deci era plin. Deci era cu Huggy Wuggy ăsta era full. Deci efectiv mă și săturam de jucările astea. N-am avut personal n-am avut jucări cu Huggy. Sincer, n-am avut vreodată. Deci mișto. Wow, dar e mișto făcut așa cu lumina asta, așa roz. Nu știam că alții așa aduc aminte de 2021 cu luminul roz. Nu știu. Eu țin minte altfel anul. Bine, da, când v-am zis, jocul nu e optimizat pe telefon mai deloc. Deci o să avem mici frame-uri din astea. O să trebuiască eu să mă limitez cu graficile, dar n-ai că să facă jocul pe la urmă divin aici. Sau poate internetul meu prost. Uite asta. Ce mișto să făcut de da, mi se poate. Nu știu dacă stau în aer. Ideea e mișto, adică să aduci vibe-ul unui an, care acum a trecut acum 4 ani, wow. Bine, 2023 sau 2022 au fost niște ani pentru mine interesanți și destul de memorabili, sincer. Dar 2021 nu prea. Bine, aici vă puteți și voi să de ce zic că 2022 a fost un an memorabil, pentru că eu de atunci m-am apucat, prin februarie. Deci, de asta e memorabil, pentru că atunci a fost prima oară, să zic, să fiu YouTuber. Nostalgie, frate, adică n-ai să faci. Timpul trece, asta e chestia. Adică deja suntem în vară și deja sunt niște călduri de te apucă și nu pe stradă. Ăla era full cu Security Breach. Na. Bă, dă-te ăla. E full de Security Breach. Eu tașă voi. Mișto jocul. E interesant ideea. Vibe-ul care vrea să ți-l aducă este interesant. Adică poți să-mi zic. E mișto ideea asta. Jocurile astea care ți-aduc un vibe dintr-o anumită perioadă. Tu că a fost așa mai perioada aia pentru alții sau pentru mine personal. Dar pot să zic că și asta a fost o perioadă memorabilă. Nu foarte mare. Ok, mecul ăsta îl cunosc, că e de pe Toolbox. N-am o lanternă, frate, să-mi luminez. Aici nașpa. Nu mă duc. Dar sunt scund. Da, chiar că... Da, acum, de ce scund? Adică mașina asta... Eram înalt. Sau sunt cumva obiectele astea făcute. Da, cred că totul e făcut mai mare ca să partul mai mic. Clar. O făcut pe tine creaturul mic. E mișto, adică. Dar ideea este că da, mă enervează lagul ăsta, fraților, asta am vrut să zic. Nu știu. Deci, de când am probleme cu internetul, nu v-am zis, da, am revenit cu probleme cu internetul din nou.
Da, deci dacă nu v-am informat, am revenit înapoi. Ce s-a întâmplat? Firul optic, dacă nu știți ce, ăla este cel care adaugi internetul pe router. Acel fir optic era destul de vechi, adică era destul de vechit și s-a rupt. La vechitare, cât de vechi era și nici, bine, nu a fost nici bine păstrat, aici e și adevărat. Și datorită distrugerii firului optic, nu mai am internet. Și Nabelo acum mai fac. Adică cum am internet. Nașpa ce-am pățit, dar asta e. Chestia e mă miră că în continuare am internet, adică jocul, bine, hai că și înainte mergea la fel, adică, dar parcă, da, merge cu 5G, acum adevăr că am alt telefon și merge cu 4G. Am fost pe aici un joc și am auzit o muzică și sper să nu se audă. Ideea e mișto așa să aduci un vibe în alte vremuri. Dar ideea e că nu mi se pare foarte întunecos jocul. N-ai surse de lanternă, n-ai o lumină la tine să zici că bă, poți să mă luminezi foarte ușor. N-ai. Ești lipsit. Știi jocul. N-ai că să faci. Aici avem drug. Drug înseamnă prieten. Dacă nu mă înșel. Din traducerile mele în limba rusă, în limba română. Ilia. Hai să vorbim cu Ilia, cu drug al nostru. Ok, un copil emo iarăși. So. Ok, ce vorbești despre 2022? Da, 2022 nu v-am zis, dar prin februarie a devenit anul interesant pentru mine. Pentru că, da, m-am apucat de YouTube, aici trebuie să ții minte, m-am apucat de YouTube și pentru mine a fost ceva de nemai întâlnit vreodată în viața mea, că era interesant că, bă, era prima oară când eram YouTuber atunci. Aici nu pot să intru, dar aici da. Vă dați seama, și era prima oară pentru mine chestia asta, să mă apuc de YouTube la o anumită vârstă care nici nu știu. Da, adevăr că la început n-am fost cel mai bun la postat, nu știam să postez pentru că ești ce, eram la început și nu toată lumea la început este bună. Înveți cu timpul, cu progres. Adică tot canalul ăsta și toate, da, și canalul vechi și ăsta nou sunt tot un progres, adică nu e altceva, fac progres, e un progres în timp. Ca să se înțeleagă. Dar astea nu duci nicăieri. Nu înțeleg ce s-o chinui să facă cămăroiul ăsta, adică spun un part care e doar un leon și atâta făcea. Și clar ieșea mai mișto decât cum am făcut aici, dar poate creatorul are el o altă viziune, să zic. Să nu hate-uim. Thanks for playing. Mamă, ce formă are. Pot să intru acolo. Stați cum mănâncă o leacă urechea. Ok. Nu a început muzica. Ușile astea seamănă cu un telefon. Nu știu dacă știți telefonul făcut de chinezi. Asta e partea cu muzica. Când mă zic e muzică. Nu. Lasă. Înțeleg. Nu. Îmi iau copyright. Nu. Aici plecăm. Ok, era o muzică acolo. Na, asta e. Na. E nașpa că timpul trece repede. Și oamenii se schimbă, prietenii care ai sau așa, se schimbă oamenii, în principal. Hai să zicem că se schimbă în bine, să zicem că se mai schimbă, se mai maturizează acolo, pot să mai zic. De ce nu m-a anunțat jocul ăsta care e muzică? Ok, stați la să văd dacă e ceva interesant. Din păcate pot să zic că ne limităm aici cu episodul pentru că este o muzică care, odată ce a început, nu o mai poți închide. Și de asta nu mai o pot să închis și dacă îmi dădeam nu tot să auzeam muzica în fundal și da, șansele să-mi iau copyright și povestea veche, copyright egal dacă nu rezolv direct strike sau ban direct. Bun. Cam atât pe acest episod, fraților. Dacă v-a plăcut acest episod, eu am fost Radu Rusu și cam atât pe acest episod. Să aveți o zi frumoasă.